Ale Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Slăvit să fie Domnul! Când sunt departe, casă de oriunde aș fi, vin inima și dorul și rugăciunea mea în fiecare seară și în orice dimineață, cu drag să odihnească un ceas pe prisma ta. Când sunt aproape, ochii mereu întorc spre tine, scăldându-te în privirea lor umedă de drag, iar sufletul tresare, iubindu-te într-una, cu aceeași caldă undă a proaspetei plăceri. De-i zi privesc la cerul deasupra ta și norii ce merg și vin spre tine, cu gândurile mele, de-i noapte-ți caut frumoasa puzderie de stele, ce toate ar sta într-una cu drag deasupra ta, căci nicăieri nici cerul, nici stelele, nici norii nu scă acolo unde ești tu și mă aștepți. Și nicăieri pe lume nu cântă rândunica, nici iarba nu-i mai moale, nici florile mai albe, nici somnul nu-i mai dulce, nici pacea mai deplină, nici inima împăcată, ca în tine loc iubit. O, gândul meu, într-una ca soarele colindă și înconjură pământul, trecând pe lângă toate, dar seara vine pururi, să adoarmă lângă tine, sfințit de rugăciunea, ca nicăieri fierbinte. Căci doar acolo-și află adâncul meu odihna și acolo întâlnește frumoasa amintire cu care începa vieții eterne fericiri. Că în tine, într-o lumină și o clipă neuitată, de primăvară dulce, aflat-am pe Hristos. De atunci peste tine, rămasa primăvară, oricâte ierni și vânturi, pe lumea întreagă bat, de aceea lângă tine, întorc în orice seară, cu inima, cu dorul și rugăciunea mea, în tine mă așteaptă aceeași bucurie și aceeași față sfântă îmbrățișată atunci. Slăvit să fie Domnul! Mulțumesc.